Ziua pocăinței mele, eu nici când o voi uita, când mi-am plâns amar păcatul și nevrednicia mea. O, când am văzut durerea Domnului crucificat, cel prea sfânt murind pe cruce pentru al meu amar păcat. A strigat inima în mine, ce să fac, căci vreau iertarea. Văd păcatul, văd căderea, dar doresc răscumpărarea. Domnul s-a îndurat de mine, m-a primit prin harul său, a făcut minunea în mine, m-am născut și eu din nou. Am întors spatele lumii și am primit cuvântul său. Inima mea transformată tânjește după Dumnezeu și-L iubesc prin ascultare zi de zi mai mult un pic, iar de cad nu stau acolo, ci din nou eu mă ridic. Lacrimile pocăinței îmi sunt drag și scump tezaur. Toate trec și chiar viața cât de lungă-i doar un abur. Dar Hristos, nădejdea slavei, cel care m-a înviat, azi trăiește, e în mine, eu sunt mort, ce minunat! Mort să fiu față de lume și de fire și de rău, viu să fiu pentru Hristos și ancorat în harul său. Mort să fiu față de mine, egoist să nu mai fiu, viu pentru cel în nevoie, cu sufletul gol, pustiu. Azi mă plec în rugăciune, căci din nou mi-amintesc cât plătit ai pentru mine, scumpe fiu dumnezeiesc. Și mă rog să-mi dai putere să urmez până la sfârșit calea crucii care duce la tine, mire scump și iubit.